început, spune Geneza, pământul era pustiu și gol. Și așa este omul când lipsește Duhul lui Dumnezeu, o bucată de pământ, pustiu și gol și fără formă. Dar când vine Duhul lui Dumnezeu și se mișcă deasupra, orice om e o formă plăcută imaginii lui Dumnezeu. Citim cu toții cuvântul lui Dumnezeu. Pagina biblică 630, Psalmul 127 spune: dacă nu zidește Domnul o casă, degeaba lucrează cei ce o să vină. Dacă nu păzește Domnul o dreptate, degeaba o lucrează cei ce o păzesc, degeaba vă treziți de dimineață să mâncați o pâine câștigată cu amar, că prea iubiților lui el le dă pâine ca prin sol. Aleluia! Și astăzi Dumnezeu m-a trimis să spun că vrea să-ți dea pâine ca prin sol și nu o pâine financiară, ci Hristos este pâinea vieții, coborâtă din cer. Și mai citim încă un pasaj din Matei 16. Iisus în cezarea lui Filip a spus, Matei 16, versetul 13, Iisus a venit în părțile cezarei lui Filip, a intrat cu ucenicii săi și a întrebat pe ucenicii săi: cine zic oamenii că sunt eu, Fiul omului? I-au răspuns: unii zic că tu ești Ioan Botezătorul, alții Ilie, alții Ieremia sau unul dintre proroci, dar voi, a zis el, cine ziceți voi că sunt eu? Simon Petru de răspuns a zis: tu ești Hristos, Fiul Dumnezeului cel viu. Iisus a luat din nou cuvântul și a zis: fiindcă ferice de tine, Simone, fiul lui Iona, fiindcă nu carne și sângele ți-au adeverit aceste lucruri, ci Tatăl meu care este în cerul. Și eu îți spun, tu ești Petru și pe această piatră care au lepădat-o zidarii, că dacă nu zidește Domnul o casă, degeaba lucrează cei ce o zidesc. Pe această piatră voi zidi biserica mea și porțile locuinței morților nu vor birui niciodată. Ne plecăm capetele în rugăciune. Doamne, îți mulțumim. Îți mulțumim că Duhul Tău este peste noi. Și ne rugăm ca în această dimineață să vezi cu putere Duhul Tău în viața noastră. Ia și gura robului Tău și vorbește. Mă smeresc înaintea Ta și îți mulțumesc. Amin. Haideți să luăm locurile în prezența lui Dumnezeu. Prieteniile duhovnicești încep aici și nu se termin niciodată, ajung până în cer. Iar prieteniile firești se termin la un moment dat. Iată că prietenia tatălui meu și a dragului vostru învățător în acest loc, a omului casei din loc, sunt prieteni și prietenia asta cred cu adevărat că va duce până în cer. Și a venit și rândul nostru, eu și Sami, din generație în generație prieteniile se poartă. Și slava lui Dumnezeu pentru onoare de a fi în mijlocul vostru. Am răspuns cu bucurie la invitația bisericii voastre, știind că și părintele meu, tataie Călin, și tata prieten cu voi, bucuria mea este ca după atâtea generații de părinte să dau și eu cu voi. Că generațiile din urmă sunt importante, au făcut o pâine din nimic, au găsit rețeta, au făcut cu totul și acum copiii se bucură de pâinea care au făcut-o ei. Binecuvântat să fie Domnul. Dar Domnul este pâinea coborâtă din cer. Într-o zi vom ajunge în cer și acolo nu va mai fi niciun plâns, nu va mai fi nicio lacrimă. V-am văzut cum îl lăudați pe Domnul aici. Și în inima mea domnește imaginea noului Ierusalim cu mireasa îmbrăcată într-o mireasă, îl va lăuda pe Domnul. Și Domnul va pune în gura ta, Ierusalime, o cântare nouă pentru El, o cântare mai tare decât cântarea pământească, pentru că cântarea aceasta vine doar prin Duhul lui Dumnezeu. Da, și cântările care le cântăm pe pământ vin prin Duhul lui Dumnezeu. Dar aia va fi una specială, pentru că va lega toate rănile cauzate pe pământ. Pământul ăsta este plin de răni. Dăm de dureri și în stânga și în dreapta, dar Dumnezeu este Cel care poate să le și în stânga și în dreapta lovituri. Dar Dumnezeu este în stare să facă diamante. Binecuvântat să fie Domnul.
Și atunci, în ziua aceea glorioasă, când vom ajunge în Împărăția lui Dumnezeu îmbrăcați ca o mireasă, în sfârșit, ca și aici vom avea și noi prilejul să ne apucăm la picioarele Lui și să vedem pe Domnul. În inima mea lucrul ăsta este un lucru atât de bucuros pentru inima mea. 2 Corinteni, capitolul 5, cu versetul 17, spune că dacă cineva este în Hristos, este o făptură nouă, toate lucrurile vechi s-au dus, toate lucrurile s-au făcut noi. Această dimineață, după amiază, mi-aș dori ca acest cuvânt să fie denumit Cine suntem noi în Hristos? Pentru că peste orice încercare, dacă știi cine ești în Hristos, ești biruitor. Cineva să spună mie. Dacă știi ce a făcut Hristos din tine, treci peste mări, calci peste ape, până și din morminte ieșim afară. Pentru că Hristos ne-a chemat la viață. Cineva să spună mie. Și eu cred că o să trecem un pic mai mult prin Scriptura astăzi, prin circa 3 legăminte care o să ne arate cum zidarii Vechiului Testament au început să zidească o casă. Și s-au chinuit ei să facă ei ceva. Au încercat ei să facă și nu e așa că cu toții ne chinuim să zidim casa. Și nu mă refer la casa asta pământească, financiară. Mă refer la casa noastră. Mă refer la familia noastră. Că dacă nu zidește Domnul în casă, degeaba lucrează cei ce o zidesc. Degeaba ne sculăm de vreme să mâncăm o pâine mâncată cu amar, câștigată cu amar, că la iubiților lui ele dă pâinea ca prin somn. Și Psalmul 128, după Psalmul 127, spune ferice de omul care se teme de Domnul, căci se va bucura de lucrarea mâinilor sale. Nevasta lui este ca o viță roditoare împrejurul necesar, iar copiii lui ca niște lăstat de măsline. Acum, cât de corect vi se pare vouă ca soția să fie viță, iar copiii măsline? Parcă nu face niciun sens. Dacă soția e viță, nu trebuie să fie copii vițe, mlădițe. Cum spunea Hristos, eu sunt vița, Tatăl meu este vierul, iar voi sunteți mlădițe. Cine rămâne în mine și în cine rămân eu, va avea viață. Dar acest psalm se referă la o persoană. În toată Biblia asta, primul ziditor al casei lui Dumnezeu este primul legământ despre care o să vorbim asta. Cel patriarhic. Legământul abrahamic. Pentru că casa lui Abraham are și viță, are și măsline. Că soția lui Dumnezeu în Vechiul Testament este Ierusalimul, adică viță. Iar noi neamurile suntem măslinele. Copiii lui Avram, dintre toate neamurile. Și la masa lui Avram, dacă se teme de Domnul, așa va fi casa lui Avram. Dar nu pentru că o zidește Avram, ci pentru că o zidește Domnul. Și spune cuvântul lui Dumnezeu că în Geneza 12 Dumnezeu îl cheamă pe Avram din casa tatălui său. Și a ieșit din casa tatălui său. Mă cheamă Dumnezeu, s-a ridicat și a plecat după dâns și Dumnezeu l-a trecut prin prima apă. Când a ieșit din Uz, din Mesopotamia, Dumnezeu l-a trecut prin râurile Efratului, ca să ajungă înspre Canaan. Și când a trecut pe acolo, știți ce înseamnă semnul ăsta care i-a făcut Dumnezeu lui Abraham? Este ca un botez. Romani, capitolul 6, cu versetul 3, spune: nu știți că voi care sunteți mulți și ați intrat în apa botezului, ați intrat în moartea Domnului? Și după cum ați murit împreună cu El, să înviați la o viață împreună cu El. Și până și tatăl nostru Avram, ca să zidească o casă, trebuia să fie botezat în Hristos. Să cunoască jertfa Domnului, că cu drept de lință de ce a dat pâine și vin, ca să-ți poată să spună Hristos mai târziu: Avram a văzut ziua mea și s-a bucurat. Ziua asta a văzut-o el, pentru că Dumnezeu a început să zidească o casă. Și l-a chemat pe Avram și Avram și-a luat prima piatră și s-a dus către Dumnezeu cu piatra asta, prima piatră în credință, prima piatră ridicată. Asta este cea mai greu, când plecăm de pe loc. Prima piatră e cea mai greu de pus jos. Și a luat piatra, a pus-o el acolo ca zidar al Vechiului Testament. Spune cuvântul lui Dumnezeu că asta i-a adus vreo 3 schimbări. Una spirituală, una duhovnicească și una culturală. Cea culturală era că Avram nu mai trăia după tradiția tatălui său Tera, care era un favoritor de zei.
A ieșit după Dumnezeu ca să se închine regelui din ceruri, ca să trăiască după Dumnezeu. Cea geografică era că a plecat din Mesopotamia și a ieșit înspre Canaan. Iar cea duhovnicească este ceea ce a spus Hristos femeii de la fântână. Că vine vremea și a și venit, când închinătorii adevărați se vor închina lui Dumnezeu în Duh și în adevăr. Pentru că o casă fără Duh și fără adevărul lui Dumnezeu este goală. Dar o casă plină de Duhul lui Dumnezeu este o casă vie. Este o casă zidită în el. Și tot așa Abraham a început să nu se mai închine lui Dumnezeu în fizic, ci în Duh și în adevăr. Cineva să spună mie. Următorul legământ este cel mozaic. Când Dumnezeu l-a chemat pe Moise din Egipt, ca să îi scoată pe oameni din Egipt, în fine, l-a luat din curtea socrului său, Ietro. Dar, din punct de vedere detaliat, din Egipt a încercat Dumnezeu să-l scoate. Că a dat el cu piatra și că a greșit-o el, asta e alta. Dumnezeu repară până și greșelile, dar prețul e zdrobirea. Cineva să spună mie, care produce ungere și fără de ungere nu poate să ardă niciun foc pe altar. Și asta este ungerea pe care Dumnezeu vrea să o lasă pe sână. Că de multe ori dăm prin zdrobiri. Dar Dumnezeu ne ridică prin zdrobirile noastre. Că 2 Corinteni 4:17 spune că încercările noastre ușoare de o clipă lucrează tot mai mult pentru noi o greutate veșnică de slavă. Și slava aceasta nu este a noastră că am primit-o, ci este un har de la Dumnezeu. Nu pentru că noi primim slavă, ci că noi suntem cununa. El este cununa vieții care se pune peste capul nostru și asta ar trebui să fie partea noastră de glorie. Când Dumnezeu îl cheamă pe Moise, îl cheamă să treacă și el, să treacă și el prin ape. Și a trecut și el prin Marea Roșie. Când a trecut cu tot Israelul, au ieșit dintr-o casă de blestem, de robie, de păcat și au ieșit ca o făptură nouă în Dumnezeu. Au ieșit acolo, dar cu toate că Egiptul încerca să-i tragă înapoi prin legături, cu tot felul de neputințe, asta era următoarea piatră care Dumnezeu vrea să pună către casa lui. Că dacă nu zidește Domnul o casă prin zidar, degeaba lucrează cei ce o zidesc, nu? Dar Dumnezeu ridică oameni ca pietre tari, ca pietre vii, ca să ne aliniem lângă piatra adevărată, Domnul Iisus Hristos. Piatra aceea zidită a fost dezgropată de pe pământ din fundația asta, că piatra de cap de om nu înseamnă că stă în capul casei. Ca așa sau de piatră de cap de om, ea stă în pământ, este prima piatră pusă în pământ. El a fost dezgropat de aici și mutat în fundația noului Ierusalim din Împărăția lui Dumnezeu. El este piatra lepădată din zdar, că dacă n-ar fi din Domnul această casă, prin piatra Domnului Iisus Hristos, ați fi voi și fără de putere, ați fi de el în picioare. Prin el suntem mai mult decât biruitori. Că Hristos trăiește, cineva să spună mine. Când a trecut prin Marea Roșie, Moise a adus și asta trei schimbări, una geografică, una spirituală, una culturală. Cea culturală era că nu mai țineau datinile egiptene. Și au început să iasă din treaba asta, da? Cea geografică era că au ieșit din Egipt și ne oprim în pustie. Iar cea duhovnicească este că legea lui Dumnezeu a fost dată pe muntele Sinai și acum nu mai trăiau după obiceiuri lumești, ci după cuvântul lui Dumnezeu. Cineva să spună mie. Acum, asta este un legământ care a fost o următoare piatră. În urma lui Avram a venit Moise, a luat următoarea piatră, a pus-o una peste alta. Următorul la rând este Iosua și ăsta mie îmi place cel mai mult. După comanda lui Moise spune cuvântul lui Dumnezeu că Dumnezeu l-a chemat pe Iosua și a spus: Iosua, ridică-te, îmbărbătează-te și vină după mine, ia poporul acesta și bagă-l în Canaan. Și aici a urmat încă o apă. Între Moab și Erihon stătea în râul Iordanului. Și de data asta, dragi oameni ai lui Dumnezeu, asta este apa binecuvântării. Apa ieșirii din pustie, apa ieșirii din păcat, intrarea în împărăția lui Dumnezeu. Și Dumnezeu îl cheamă pe Iosua și îi zice: și cum să facă? Iosua, cheamă leviții, adu preoții la slujbă,
Să ia chivotul pe spate, că dacă nu zidește Domnul o casă, degeaba lucrează cei ce o zidesc. Să ia chivotul pe spate, să meargă către Iordan și când vor ajunge acolo, când vor coborî cu picioarele în apă, toată lumea va vedea că Dumnezeu este cu Iosua. În același fel cum Dumnezeu este cu Moise. Binecuvântat să fie Dumnezeu. Zici ce făcut. Iosua dă poruncă. Vin de zice. Ia în spate chivotul legământului. Se îndreaptă către Iordan primii. Se aud pașii cum mărșăluiesc. Către Iordan se apropiau oamenii lui Dumnezeu. Când au ajuns la apele Iordanului, leviții s-au coborât cu legământul lui, cu chivotul legământului. Apele s-au deschis exact ca la Moise. Vreau să spun ceva. Nimic nu poate să stea împotriva binecuvântării tale. Dumnezeu va despărți apa ca să te binecuvânteze. Va lăsa harul său ca să intri în țara promisă. Dumnezeu va deschide ape. Nimic nu poate opri pe Dumnezeu să te ducă în binecuvântare. Și când au intrat acolo, când au intrat în Canaan, au văzut în sfârșit, după 400 de ani de la Avram, 430 de ani, în sfârșit promisiunea lui Dumnezeu se întâmplă. Ochii lui Iosua și Caleb au văzut împărăția lui Dumnezeu. Și, dragi oameni ai lui Dumnezeu, într-o zi, și neamurile, și evreii vor vedea ochii împărăției lui Dumnezeu și vom primi pe Hristos în ochi. Pentru că El este piatra lepădată de zidar. Și într-o bună zi, astea sunt 3 legăminte făcute în apă. Vestea bună astăzi este că Avram ne-a trecut prin ape, că Moise ne-a trecut prin ape, că Iosua ne-a trecut prin ape. O, dar zidarul din ceruri ne-a spălat cu sângele lui ce sfânt, nu cu apă, nu cu apă, ci cu sânge, pentru că sângele lui Hristos curăță și spală cu adevărat. Sângele lui Hristos aduce o schimbare și te face o făptură nouă. Sângele lui Hristos te face un om nou. Și zidarii, dacă n-au fi fost el, nici Moise, nici Avram, nici Iosua, nici un patriarh, nici măcar David, n-ar fi fost în stare să zidească casa lui Dumnezeu. Dar piatra adevărată, lepădată de zidani. În orice lui Dumnezeu muzicala asta, piatra care au lepădat-o zidarii, a ajuns să fie pusă în capul unghiului. Piatra asta, pentru prima dată, îmi permit să fiu în mijlocul unor oameni care încă nu-i cunosc cum trebuie, dar vă cunoaște Domnul și îmi permit să-mi vorbesc inima. Foarte rău mi se întâmplă mie să-mi vorbesc inima, dar apoi mă simt acasă. Piatra lepădată de zidari, ele reprezintă pe Adam. El este primul care a fost lepădat de zidarii din Vechiul Testament. Pentru că în căderea lui cu toții am fost lepădați din prezența lui Dumnezeu. Dar Hristos a luat chipul adamic ca piatra care a fost lepădată de zidari să fie pusă în capul unghiului și prin el, piatra care altă dată, a doilea Adam, să fie pus în capul unghiului. Că el este și Alfa și Omega. Și începutul și sfârșitul. El este începutul tuturor lucrurilor. Și sfârșitul veșniciei. Dar să spunem astfel, că gloria lui Dumnezeu să se pună peste inimile noastre. Într-o zi, Domnul Iisus Hristos, ca să lucreze la cazul casei sale, că după ce s-au trudit toți zidarii Vechiului Testament, și au venit fiecare cu piatra sa și a pus-o în față. Unul într-o parte, unul într-o parte. Asta ne lipsește o piatră. Dar Dumnezeu, în împărăția sa avea o piatră care trebuia să o trimită pe pământ. Și asta este piatra Domnului Iisus Hristos. Când Domnul spune că a ieșit Moise din Egipt cu oamenii, spune că în 1 Corinteni, capitolul 10, știți ce spune? Fraților, nu vreau ca să nu știți că copiii lui Israel au fost botezați pentru Moise și în apă și în dos. Au mâncat din aceeași mâncare duhovnicească și au băut din aceeași băutură duhovnicească, dintr-o stâncă duhovnicească care venea după el. Și stânca era Hristos. Stânca este Hristos. Cine este stânca? Strigați Domnul! Hristos! Stânca e Hristos! Și vedeți pe stânca asta. Vom rămâne în picioare. Că dacă nu zidește Domnul o casă pe stâncă, se va prăbuși. Că eu socotesc omul care înțelege
cuvântul lui Dumnezeu și îl pune în practică ca un om, spunea Hristos, care și-a zidit casă pe stânga. Și-au pus juvoaiele, au venit apele și nu au dărâmat-o, pentru că Hristos ține casa în picioare. El este cel care ți-a ținut casa atunci când ai căzut. El este cel care a avut grijă de copiii tăi când tu n-ai putut. El este cel care a avut grijă de nepoții tăi, de familia ta, când tu n-ai fost în stare. El a fost și Hristos ca să continue lucrarea. Și la vorbim de încheiere că e târziu. Hristos, ca să termine această lucrare sfântă pe care a început-o Dumnezeu în grădina Edenului și să ajungă tot în raiul lui Dumnezeu. Conform Coloseni, nu vă mai uitați la lucrurile de pe pământ, uitați-vă la cele de sus. Căci voi ați murit și viața voastră este ascunsă cu Hristos în Dumnezeu și când vă va arăta Hristos viața voastră, vă veți arăta și voi împreună cu El în slavă. Pentru că și noi avem parte în Noul Ierusalim și casa asta, cu toate că a fost zidită întâi pe pământ, a fost mutată în cer prin biserică. Cineva să se primi. Adică vom fi mutați prin biserică, da? Casa despre care vorbesc eu aici, cred că înțelegem toți că e biserica, da? Acum vine Hristos și și-au ucenici. La împlinirea vremii, după ce toți zidarii n-au fost în stare să zidească în casă. Că dacă ne zidește Domnul o casă, degeaba lucrează toți și o judesc. Și Hristos vine la momentul potrivit. Conform Galateni 4:5, că la vremea împlinirii Dumnezeu l-a trimis pe Fiul Său, născut din femeie, născut sub lege, ca să-i izbăvească pe aceia care erau sub puterea legii și pentru că sunteți fii, El v-a trimis în inimă Duhul Fiului Său, care vă face să strigați Aba! Aba! Adică Tată! Pentru că El ne-a făcut casa lui Dumnezeu, ca fii să-i putem să-i spunem Tată! Nu vrei să fii parte din casa lui Dumnezeu? Să-i spui Tatălui Tată! Să poți să-i spui Tată! Că Dumnezeu cunoaște numele Tău. El știe neputința ta. El știe slăbiciunea ta. Dar vrea să te numească Fiule, știi că astăzi ești un Fiu de Dumnezeu. Întoarce-te la cel de lângă tine și spune, tu ești Fiul de Dumnezeu. Tu ești Fiul de Dumnezeu. Ești o fiică de Dumnezeu. Dumnezeu vrea să zidească ca să și ia pe ucenici, se duce în cezarea lui Filip. Știți cum era cezarea lui Filip? Un oraș nepătruns de evrei, mai mult neam. De acolo știți cum zic la aia noastră românească, mă, pe aici nu vezi picior de țigan. Nu prea vezi picior de țigan prin zona asta. Exact așa era acolo, nu prea veneau evrei. Dar Hristos se duce între neamuri, ca de copii și acolo, ca să zidească toată casa. Că El nu uită de copiii care sunt pe drum. Că vrea să-i aducă și pe ăia acasă. Că vrea să-i aducă și pe ăia acasă. Și s-a dus acolo și a spus, cine spun oamenii că sunt ei? Eu. Dar ei aveau niște tradiții evrească. Unii spun că tu ești Ioan Botezătorul, unul dintre proroci sau Ieremia. Dar voi a spus Hristos, cine spuneți voi că sunt eu, tu, biserică, care trebuie să evangelizez neamurile? Cine spuneți voi că sunt eu? Și Duhul lui Dumnezeu bătea la inima lui Petru. Și știți ce spune Apocalipsa 3:20? Iată, eu stau la ușă și mă. Dacă aude cineva glasul meu și îmi deschide ușa, va intra la el, va ține cu el și el cu mine. Îi zice Dumnezeu, Petre, îl vezi pe ăla care te-a întrebat, dar Petre este Fiul meu. Și Petru a venit peste conversație și a spus, tu ești Hristosul, Fiul Dumnezeului cel viu. Când a auzit, Hristos a spus, ferice de tine, Petre, Fiul lui Iona, că nu carnea și sângele ți-au adeverit aceste lucruri. Și Tatăl meu ești Tatăl tău, că îi auzi vocea. Și astăzi Dumnezeu vrea să spune că îi auzi vocea, ești Fiul Său. Faci parte din casa lui Dumnezeu. Și spune, nu carnea și sângele ți-au adeverit aceste lucruri, ci Tatăl meu, care este în cer. Și eu îți spun, piatra care a fost lepădată de zidare. Piatra care n-a fost ei în stare să o ghidă. Tu ești Petru și pe această piatră, pe descoperirea că eu sunt Fiul lui Dumnezeu, pe această piatră prețioasă, voi fi de biserica mea și porțile locuinței morților. Nu mă mirei niciodată. Și de acolo zidarul, dragi oameni ai lui Dumnezeu, s-a dus să lupte. El a spus oamenilor, mă duc să lupt. Tatăl meu încă lucrează. Și eu, ca zidar, că dacă nu zidește Domnul o casă,
degeaba lucrează cei ce o zilesc. Și eu de asemenea lucrez. Și el lucra, pentru că el spunea, eu nu fac decât ce îl văd pe tata că face. Adică tatăl avea planul casei. Și el, ca un bun zidar care știe toată casa lui Dumnezeu, știa unde să pună ultima piatră. Sau prima piatră dintre toate. Pentru că dacă n-ar fi fost el, n-am fi avut o casă ca asta niciodată. O astfel de glorie. Când m-am auzit că cântați cu toții, am văzut cu ochii mei cerul, îngeri. Inima mea s-a bucurat, pentru că imaginez inima mea cum va fi cerul. Și așa vă duc și acolo. Cineva să spună amin. Și Hristos aici a lucrat. Și ca să închid cu punctul, către sfârșitul lucrării sale, Hristos a început să meargă către Golgota. Știa că vine momentul ca piatra lepădată de zidare să fie pusă în capul unghiului. Este prima piatră pusă în casa lui Dumnezeu, care completează fundația, care trasează o fundație bisericească. Și dacă până acum am auzit de probleme în biserică, de acum o să auzim de zidire. Cineva să spună mie. Și acum Hristos a ajuns la cruce. A văzut cum arată un zidar, da? O veste de aia fosforescentă, un picam în mână să facă fundația și s-a coborât până în locuința morților atunci. Când Hristos și-a dat viață pe crucea aia, Satan credea că îl face praf, dar el s-a coborât ca o piatră pentru Dumnezeu. A luat trupul păcatului, l-a călcat pe Satan pe cap și un dia viață piatra lui Dumnezeu. Și a zis o casă pentru Dumnezeu. Și tu ești casa lui Dumnezeu. Haideți să ne ridicăm în picioare. Tu ești casa lui Dumnezeu. Tu, pentru tine, a suferit Domnul. Pentru tine a vorbit pe Domnul. Pentru tine s-a tras mama. A acceptat în Bacșopăra că el, o piatră bună, a zidit casa. Ca apoi, omul care ascultă, pastore, mesajul este pentru tine. Așa îi va face Domnul omului care ascultă de Domnul. Soția sa, biserica, va fi ca o viță roditoare. Ca niște răsare vă spun în preșurul mesei sale. Și vă spuneți cu toți amin. Lăudat să fie Domnul. Îl vedeam înaintea ochilor fratele nostru bătrân pe un ferit. Așa cum el gesticula, așa cum el striga și oamenii vreau amântuire. Am văzut cuvintele lui, am văzut și Dumnezeu îl ridică așa cum a spus fratele nostru veni și Dumnezeu să-l binecuvânteze. Am o întrebare pentru cineva în această dimineață. De ce am încercat?